Alo, o să mă uită. Prima o să-mi arate expresa Andrei. O să revenim cu ceva de uitați, o să revenim cu ceva albastru. Am băgat la o să revenim cu ceva de uitați, o să revenim cu ceva de 3. O să revenim cu ceva de estetic. Aoleu, mie mi-am făcut brețeala, nu ce să fac cu asta deja. Mi-am făcut în inel, uitați ce dăuțe. Mamă. 1, 2, 3, 4 și cu asta, da, 5. Exemplu ne ajunge la toate. Surorile mele. Da. O să fac inele. Da. O să vedeți cum fac. Tu, așa. Ok. O să fac din verde. Pentru cine îi place culoarea verde? Mie. Ție? Mie de băiat. Poate să și mie, dar tata culori frumos, da. Păi stai că prima îi fac la altcineva, dacă nu-ți place. Am uitat cum l-am făcut. Tu știi că am uitat cum am făcut? Nu mai știu, deci... Că nu știu. Gata, uite primul inel. O să-l iau pe deget și o să le fac la altele. Uite primul inel. Încă unul am făcut. Ia! Pe am făcut asta. Nu, ăla e a tău. Am făcut încă. Uitați, așa. De 2-3 ori la suciți. Dacă tu ai. Na! Eu fac lucate. Cate ține geza ca să-ți bag în el. Luna. Bagă. Eu Nu, da! Mă duc. V-a făcut inele. Cine vrea inel verde? Băgați degetul. Noia, lasă Cate, tu bagă. 1. Arătați inelele. O, mie tu ai 2, unul lui Mimi. Mimi, mi-am făcut asta brețală și mi-a rămas pentru inele. Da, pentru inele două. O meu cel mai fain. Și am eu, nu numai tatăl. Fac altă. Da, mă. Să-mi aducă niște... Iar nevasta mea să aducă niște lemne. Eu. Și am eu esibul în asta. Stați un pic. Uitați cam așa arată. Am cel mai